Briceag. Eu ți-am... Dă-i frate, Ia plapații, finic. Dă-i frate, dă-i frate. Dă-i până moare la frate. Dă-i. Că ți ia de frații. Sau nu știu ce, deci, bă, nu știu ce la pacific, efectiv. Veniți aici și mă ajutați, că mă bat ăștia de la meta. Stai să văd că mă duc în stradă, să văd ce faci. Bă, frate, te rog eu, filmează-le și... Hai la deșert, hai la deșert. Dăm jaf? Da, păi da, faci în 36 de mii. Ești nebun. De unde? Lună, urcă Hai la deșert, toată lumea, hai la deșert. Ți-ai luat de frate Briceag, mă? Avem un static? E, pun. Mă pun eu. Bă, da, chiar sunt voie, ai contat că e din alianță, nu contează, are voie. Ulu! Ne omor la mafie pentru static falsi. Nu e o static fals, coe. Și de unde știu că e o static fals, pe ce-am aș pe ei? Bine. Băi, poate fac polițiștii meta și zic că e cu noi în alianță.